Salutare și bine v-am găsit la primul episod de pe canal FIFA 17 Foot Draft. Suntem aici cu Mario. Salut! Și pot să facem un mic challenge de început. Deci intrăm în... Așa, dăm acolo în drept. Și el o să-mi spună formațiile lui, eu pe ale mele. Și noi trebuie să ne... De exemplu, formația, da? Trebuie să facem în așa fel ca formația să fie cât mai slabă. Mai slabă, așa mai proastă. Și cine ajunge mai departe, adică în Cine semifinale are și... cel mai multe emoții, cine are cel mai finale, cine are cel mai departe, câștigă. Da. Câștigă, cum să zic, meciul. Până acum Ali a câștigat, adică asta este al doilea episod de Foot Draft. O să vă las linkul canalului lui în descriere. Mario Gaming, la el e Alejandro Gamiro. Da. Da. Deci, spune informațiile tale. Stai un pic. Spune. 4-2-3-1. Așa. 4-2-3-1. Deci 4-2-3-1 în paranteză 2. Așa. 4-2-3-1. 5-2-1-2. Da. 3-4-1-2. Și 4-3-3 în paranteză 3. 3-4-1-2. Ok. Așa. Eu am 4-3-3 Așa. în paranteză 3. Da. 4-3-3 în paranteză 5. Da. 4-3-2-1. 4-1-4-1. 4-1-2-1-2. 4-3-3 în paranteză 5. Capitan. Oh, Ronaldo! Du-te, bă. Nani, Bale! O să luăm pe Ronaldo. O iau pe Kane. Și să vedem aici. Nu. Ne pică un Bale. Poate Ronaldo și Bale. Hai să vedem în jumătate ce ne pică. Rafael Gomez. Deci o să ne mișcăm puțin cam repede că nu prea avem timp. Da. Trebuie să plecăm undeva. Fac, ce-am greșit aici. Să caut. Hai, cineva, Perez. Ia Perez. Frumos. Hai, cine combină cu Bale aici în margine? Frumos. Oscar. Ce frumos. Ne-a picat și Oscar. Să vedem mijlocașul central. Cabaye Coche. Oh, perfect Coche. Fundașii centrale. Hai, frate, te bune, nici nu pică. Really? Nani? Oh my god. Fuck me. Am picat toată formația asta. Frate. Cine? Bonaventura. Trebuie luăm, da? Bonaventura. Trebuie? Nu mai... Hai, un portar bun, hai. Diego Alves, Bego și niciunul bun, frate. Umiti. Luăm pe Umiti. Îl iau pe Moia. Moia. Bă, vezi, o frumos, bă. Luăm pe... Și portarelul? O să luăm pe Leme, care rezervă. Da. Ai făcut deja de rezerve? Da. Mamă. Ce nu trebuie neapărat.
ce portar n-a picat? Ce portar? Ter Stegen, Trapp, Begovic, Neuer și Mandanda. Păi cine e acum? Nu, e că ăla e portarul tău preferat. Nu? Dar nu se combine cu mine. Fabio Sandro, Evra, asta așa, merg mai repede. Hector. Da, tu. Am șută bună. Nu, mijlocaș bun, pardon. N-am să fac frumos. Nu merge. Acum. Müller, Kane, Nani! Ma. Băi, cred că o să-l iau pe Kane. Băi, nu se poate, sau pe Nani. Ăsta Sau pe Grenier Müller. seamănă, unul Grenier seamănă cu Codrin Bradă. Bă, frate, deci nu știu pe cine să iau, Nani, Kane sau Müller. Cred că o să-l iau pe Kane, nu, îl iau pe Nani, ca să combine cu Ronaldo. Oh, forță! Ronaldo! Da, și pe Bale și Nani. Da. Ai out? Marcelo. Neuer. Motherfucker. Cristiano Ronaldo! Serios? Da. Ia. Oh, Ronaldo Paliu. Bă, nevoie. Sanchez. Ia să băgăm pe Sanchez în locul lui Ronaldo. Super. Hai să vedem ce mai ne dă pe aici. Da, nimic interesant. Coman. Ronaldo nu pot să-l pun pe niciun sport. Pe cine? Pe Ronaldo. Ha, ce bine îmi pare. Pare, nu? Pare? Sissoko. Bă, e de-a dreptul. E excepțional. Și acum ultima rezervă, hai ceva bun. Nimic Mai aștept după bun. mine. Bale, motherfucker. Nu merge la nimic. Hai că te aștept. Grăbește-te puțin. Lasă-mă, bă! Deci, ăla și pe Bale și pe Ronaldo și nu l-am băgat nici pe mine. Mi-ai dat o echipă de-aia, formată de-aia. Tâmpită. Am niște jucători aici, l-am Leno, Evra, Coche, Neuer. Bă, și nu pot să-i bag, frate, în păr. Mai ales pe Neuer ăsta. Și ți arăt că-l bag în necazul tău, mă. Și tot îmi scade la Gamer Set. Îți arăt că-l bag și pe Bale și pe Ronaldo. Bagă. Da, am șede la 65. Oh, n-ai Ți-arăt? tupeu să iei bătaie în halul ăla. Au, pe acolo. Hai, frate, cât mai e? Când se duce timpul. Da. Cât ai filmat? 9 minute. Ok, nu mă presa! Really? Morata! Da. Și Excepțional. nu am și eu un mijlocaș central în locul lui Albiu, dar l-am pe Ai Uiti. ultima rezervă! Deci, Acum. să vedem. Gata? Un pic. Mai foarte puțin.
am dat din greșeală finish. Stai să dau culo. Nu m-am uitat la nimic, ca să știți. Înțeleg mă văd în care stau, îl bag pe Cristiano Ronaldo. Ce zici, am problema? Uite mă de aici, sculă-te, frate. Zici că n-am problema, nu? L-am băgat pe Ronaldo, am 66. Bravo. Și pe Bale, 59. Bravo, frate. Rugam în picioare, eu în voie, bă. Și aici, Hai să vedem cine câștigă și challenge-ul ăsta. Hai, frate, hai. Ronaldo. Cât e la forward? Așa, mă să dau finish. La foul. Am 88. 85. Midfielder și ăla? 81. La fel. Defender? 82. 79, mă, de fapt. Care sunt top players? Ronaldo, Santi Cazorla și Evra. Eu l-am pe Ronaldo, Da. André Gomez și Filip Luiz. La chemări? Hai, play. Cât ai la chemări? Aveam 68. Eu am 93. Nu, aveam 59. Ai dat sim? Da, din șală. Și Cu la cine ai? King of the Park. Cu cine ai? Am dat play. Eu am cu Real Societate. Eu Ia am uite, cu deja Torino. Nani în minutul 4, frate. Nu, au 2-1, haide! 3-2, M-am bătut. 4-3. Te-a bătut? Nu, i-am bătut. Mai, ai crede că așa ce, frate, jur. Hai să vedem până unde putem să ajungem. Avem cu... Hai, Cred mai că e facem- Real Betis. Hai, frate, ai câștigat. Cred că e Real Betis și mi-o iau ca lumea de la Real Betis. Sau... Da. Hai. Am luat bătaie, ia să vedem cine câștigă. Nu. Chelsea câștigă. Ăla-i, frate, v-am spus că Chelsea. Bun lume, deci cam atât cu acest episod. Noi vă mulțumim că ne-ați urmărit și până data viitoare.